Câteodată stau și mă gândesc de ce nu mai degrabă am reușit să te întâlnesc. În fiecare dimineață mă trezesc cu emoție și totul datorită ție. Nu aș avea cuvinte să exprim ce gândesc și uneori nu vin a crede că trăiesc. Cred că visez nici dacă încercăm să-mi o desenez. Viața nu ar fi fost așa după ce acum mult timp am închis ușa. Câteodată cred că așa a fost dintotdeauna, că într-un final să fii tu singură una. 7 miliarde de suflete, atâtea incomplete, și totuși eu am avut acest noroc. Cred că sentimentul a fost reciproc. Ceva a fost la mijloc când credeam că mă sufoc. Mi-a venit acest șoc și ai reaprins în mine acel foc pe care îl credeam înghețat, lăsat uitat. Inima nu mai bate, tremură, a dispărut orice sentiment de ură. E toamnă și totuși nu în sufletul meu, pentru că tu ai desenat un traseu, o cale bună și perfectă pe care inima o respectă. Ești o arhitectă, ai reconstruit totul de la zero și știu unde mă duc încotro. Nu știu ce-ai făcut, dar sper să continui, pentru că nu mai vreau să mă chinui. Și mereu am acest gând: Doamne, lasă-mă să o fac fericită, că e un înger pe pământ. Și n-aș vrea să te pierd, nici nu aș putea să mă iert. Ești ca ploaia în desert, ești totul perfect. Și n-aș vrea să te pierd, nici nu aș putea să mă iert. Ești ca ploaia în desert, ești totul perfect. Am 1000 de gânduri și toate de bine, toate sunt în același sens, îndreptate spre tine. Orice durere dispare, indiferent cât ar fi de mare. Un mesaj de la tine dă culoare. Nu o să plec niciodată și îți doresc liniștea pe care o ai acum, să-ți o cresc eu la tine. Doar asta urmăresc, fericirea să-ți o măresc. Și ți-aș mai răpi viața, să fiu singurul ce-ți zice bună dimineața. Aici mă refer alături de tine. Nu pot să-ți promit că o să fii mereu bine, dar pot promite că o să încerc să fie, să rămân și fără cerneală și tot aș scrie. Chiar dacă mi-aș pune sângele pe hârtie, o să-ți fac mereu o poezie, să încep a scrie ce îmi e și ce mai fi tu mie.